Ultima ședință de Consiliu Local, dar și un control al Curții de Conturi efectuat la zona liberă au fost principalele subiecte pe care liderii PPDD le-au dezbătut ieri într-o conferință de presă. Prim vicepreședintele partidului, Răzvan Cuc, susține că după votul din Consiliul Local, membrii PPDD au început să fie amenințați că își vor pierde locurile de muncă. Cu privire la acest subiect, președintele organizației municipale, Alexandru Vladu, a lămurit respingerea proiectelor de către consilierii PPDD în ultima ședință. Sunt niște acuze aduse PP-ului care nu sunt fondate. E adevărat că sunt foarte multe proiecte pe care PP-ul le-a picat. Dar din aceste proiecte, dacă vă uitați, 8 sau 9 din ele sunt proiectele care sunt atacate de prefectură în justiție și dacă citim și legea contenciosului administrativ, observăm că aceste proiecte puse așa cum au fost puse din nou pe tapet, în aceeași formă, lucru clar văzut în proiect, este nul de drept. Dar nu numai consilierii locali sunt vizați. Răzvan Cuc a declarat că este la rândul său amenințat că își va pierde postul de director al zonei libere. În urmă cu 2 luni de zile a existat un control la primărie al Curții de Conturi cu privire la redevențele încasate de către primărie din partea de concentratelor din subordinea primăriei. Implicit a intrat și zona liberă în acest control. În urma controlului a fost stabilit că zona ar datora primăriei un prejudiciu foarte mare, în cuantum de câteva zeci de miliarde. Acest control nu a fost făcut, nu o să spun temeinic din partea Curții de Conturi, că oamenii și-au făcut treaba pe de-a întregul. Problema este că nu li s-au pus la dispoziție documentele care să evidențieze toate dările care s-au plătit de către zona liberă, către primăria municipiului Giurgiu. Am vrut să fac această clarificare, întrucât nu vreau să se interpreteze de către anumiți oameni că datoria aceasta este făcută sau că aș fi eu responsabil pentru ea. Cum am înțeles și din informațiile mele, așa se intenționează să mi se pună mie în cărcă. Acesta susține că, dacă cifra înaintată de Curtea de Conturi este adevărată, zona liberă este în faliment. Asta în condițiile în care acolo sunt 160 de hectare de teren și doar o parte din acestea sunt folosite de zonă, restul fiind terenuri pe care zona nu le poate concesiona. În urma acestor situații, conducerea PPDD Giurgiu a ajuns la o concluzie clară. Pentru că reprezentanții partidului au îndrăznit să voteze împotriva proiectelor propuse de primar, acum toți PPD-iștii au devenit persona non grata în Giurgiu.